Salutare dragii mei și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, Analiza Tehnică BVB, la un nou video, la o nouă analiză. Evident că, ca de obicei, răspund la întrebările voastre, vă ajut din această direcție și astăzi voi analiza ceea ce mi-ați cerut și am văzut că ați fost destul de modești. Apropo, dacă vă place stilul meu, analizele mele, dați-mi, vă rog, un like, da? Și dacă sunteți noi pe acest canal, undeva aici aveți butonul aboneaste, dați click pe el pentru a primi uh, analizele mele și evident dați click pe acest clopoțel pentru a fi notificat pe e-mail sau pe YouTube în momentul când eu postez o analiză. Da? Bun, deci like ușor. Bun. Alex, bravo, faci o treabă excelentă, plin de informații utile, mă rog, plin de informații utile, content foarte calitativ și cantitativ, 3 inimioare, mulțumesc, Alex. Daniel, mersi, Răducu, ești cel mai bun, mulțumesc frumos. Valentin, vă salut, da? Interesante aceste analize, da? Sunt. Rodu a 17 ani de experiență și de învățare. Acum, dacă toți suntem transparenți, aș dori să-mi spuneți și mie care este acest cost. Costul pe, pe canalul meu de YouTube pentru astfel de analize unice în România, evident că este zero. Alții pe cripto sau pe Forex își plafonează și, nu plafonează, își pune o taxă de a intra să le vezi analizele. Eu sunt transparent, vorba ta. Eu sunt transparent, dar nu știu tu cu ce ești transparent. Deci, dacă te referi aici, este gratuit. Nu mă interesează în mod special cursul, însă sunt curios. Dragul meu Valentin, habar n-am despre ce curs vorbești. Eu nu vând niciun curs. Eu am un program de mentorat unde ajut traderii și investitorii pe BVB să câștige bani din ce în ce mai mulți. Evident că și contează și suma de cont, suma pe care o au în cont. Da? Am avut o întâlnire săptămâna aceasta în care o persoană are 900.000 de RON pe fondul proprietate. Frate, 900.000. Am un membru în cadrul programului meu de mentorat care are 180 și X, nu mai știu, 180.000 de RON pe hidroelectrica. Da? Bun. Deci, repet, eu am un program de mentorat care e de la cer la pământ, diferența între cum găsiți pe net de a vinde un curs pe internet, cineva înregistrează un curs, l-a postat, v-a luat banii pe curs și ala înseamnă curs. Cursul mai înseamnă că cineva tot de pe net, da, sau un grup de oameni s-au unit ei împreună și au zis hai să ne chemăm la sală oamenii să vă predau analiză tehnică o zi sau două și acela este curs. Da? Diferența între, și evident că am foarte mulți oameni care mă întâlnesc cu ei zilnic la întâlnirea 1 la 1 cu mine și mi-au spus că au fost la astfel de cursuri la sală și după ce au fost la cursuri, dacă a doua zi, a cincea zi, peste o săptămână, o lună, nu ai o nelămurire, o întrebare legată de ce ți-a predat omulețul ăla acolo, evident că nu-ți răspunde la telefon, nu-ți răspunde la e-mail, ți-a luat banul pe curs, fie înregistrat, fie la sală și vaia condius. Diferența între ce face toată planeta, mă rog, ce faci gen în România și ceea ce fac eu este complet diferit. Eu am un program de mentorat în care zi de zi, timp de 6 luni de zile, te învăț analiză tehnică astfel încât să câștigi sume și să ai tranzacții foarte multe și reușite, să câștigi din ce în ce mai mulți bani. Iar dacă ești investitor, este super, pentru că pe lângă acel venit care îl vei avea cândva, dacă îl vei avea, da, ca și investitor, poți să câștigi o altă sumă de bani lunară prin trading și mai mult decât atât, programul meu de mentorat te pregătește pentru piața de derivate care va apărea în acest an. Acum să vedem cu alegerile acestea, cu bulibășeala de alegeri. Mai așteptam până în alegeri să apară piața de derivate. Mai trebuie nu știu ce, semnături nu știu pe unde și dă drumul. Acolo, dacă nu cunoști analiză tehnică, îți pierzi banii din cont,
pentru că acolo poți să câștigi sute și chiar mii de RON într-o singură zi și credeți-mă că nu exagerez, știu despre ce vorbesc, dar și la fel poți să pierzi banii din cont. Și sunt convins, sunt 100% convins, ferm convins că va fi extraordinar de mulți oameni care vor intra pe derivate dintr-un simplu fapt. Am experiența faptului că undeva prin 2008-2009 pe bursa de la Sibiu era piața de derivate și se făcea rulaj de 100 de milioane de euro zilnic față de BVB-ul clasic cu câștiguri doar la creșterea prețului când se făcea 5-6 milioane de euro. Nu mai știu acum cât se fac astăzi, cât s-a făcut, mă rog, azi duminică, cât s-au făcut vineri, joi, miercuri, etc. Dar atenție, acesta a fost 2008-2009 pe Sibiu. De atunci au trecut 15 ani, 14 ani, 16 ani, da? Gândiți-vă că piața de Forex s-a dezvoltat foarte mult, piața de cripto s-a dezvoltat, sunt peste 1 milion de traderi în România pe piața de cripto, conform ziarului financiar. Pe BVB avem 191.000, dintre care probabil câteva zeci de mii foarte activi, restul cumpără titlul Fidelis sau băga pe hidroelectrica, etc. Pe piața americană, se repet, iar sunt câteva sute de mii de oameni care tranzacționează pe piața americană, repet, fie ca și investitori, fie ca și trader, dar ca trader, repet, săptămânal, zilnic săptămânal, poți să bagi banii în buzunar, chiar de ordinul miilor de RON și nu, din nou, nu exagerez. Deci, diferența între cursul pe care spui că eu nu-l vând, nu am curs, am avut odată un curs la vânzare și a mers extraordinar, am ajutat foarte multă lume să câștige inclusiv $2000 pe o singură tranzacție cu poze. Și apropo de asta puteți să vedeți chiar aici, unde e să vedem. Vă rog să vizionați intrați pe pagina mea, veți avea linkul și veți avea aici undeva arăt rezultatele celor care au cumpărat un singur curs de la mine și au avut randamente foarte, foarte mari și câștiguri de sute și mii de dolari pe Bitcoin, în special, sau pe cripto, în special oamenii au tranzacționat pe cripto. Deci cei care doriți cu adevărat să învățați analiză tehnică, vă invit să intrați pe această pagină, obligatoriu să vizionați acest video, a câteva recenzii. De exemplu, acest domn spune în acest video că și-a scos banii pe investiție. Acest domn spune că nu există un program de mentorat mai bun în Europa decât al meu. Acest domn spune că sunt cel mai bun analist din România. Acest domn spune că diferența după ce a terminat programul de mentorat este la ani lumină distanță față de cum era când a intrat. Revedeți vizionarea acestui domn șugubăț care mi-a spus că nu există, mă rog, clasa 1 sau dincolo de clasa 1 ca și analist tehnic, sunt dacă există ceva, da, se referea la super top ca și analist tehnic. Acest domn, vedeți ce frumos se reacționează, etc. Da? Am și câteva recenzii text, am multe recenzii video care le-am postat pe grupul pe acest grup. Bun, cam asta ar fi. Și apropo, dacă tot am vorbit și după aceea intrăm în analiză direct, dacă sunteți super mega ferm, hotărâți și chef de treabă și să intrați într-un grup care împreună lucrăm și analizăm grafice, vă invit să apăsați pe orice buton roșu, da, aplică acum pentru întâlnire, ați apăsat pe buton, dați click pe acest pătrățel și efectiv vă alegeți una din zilele bifate, să spunem că aveți timp, nu știu, joi, la ora, să spunem, 20, ați apăsat, v-ați ales ziua și ora când aveți timp să fiți acasă în fața laptopului sau a calculatorului, dați next, ați trecut adresa dumneavoastră de e-mail și număr de telefon și veți primi datele de contact și
și linkul de conectare cu mine. Evident, trebuie să confirmați întâlnirea, dar aveți toate datele pe e-mail. Bun, sper că în vecii vecilor ați înțeles că eu nu vând un curs. Acela este un nivel de cine vinde cursuri sau face cursuri la sală, e un nivel de grădiniță, pentru că pur și simplu după ce ai plecat de la curs nu te bagă nimeni în seamă. Ți-a luat banul, la revedere. Eu spun din experiența oamenilor care mi-au venit și s-au plâns de ce fac alții. Da? Și evident nu dau un nume. Bun. Pe când la mentorat poți să pui 400.000 de întrebări în cele 6 luni de zile. Și am oameni care au finalizat programul și tot te ajut benevol, gratuit, dacă mă întreabă chiar după ce a finalizat. Da? Asta ca să știți, ca paranteză. Bun, deci Valentin, sper că ai înțeles și nu numai tu și toată lumea, nu mai spuneți de cursuri, cursuri fac alții, eu fac next level, fac high level, fac cel mai bun, cel mai important lucru, dragul meu, este mentoratul, da? Tu, ca să devii bun într-o chestie, în domeniul tău profesional sau chiar în trading, ai de făcut o singură chestie, da? Cauți pe net informații, dar ce sunt foarte diluate, că nimeni nu își pune informațiile valide pe YouTube. Cauți cărți, mergi la cursuri, da? Investești niște bani în cursuri, da? Dar cumperi, da, am spus, cumperi cărți, dar cel mai important și nu există nimic mai bun decât acesta, este un program de mentorat. Să-ți găsești un mentor asemenea unei școli de șoferi, da? Tu prima dată când ai dat pentru permis de conducere, te-ai urcat într-o mașină și în acea mașină întotdeauna, în dreapta ta, era un nene sau o doamnă, da? Un instructor auto care îți spunea ce să faci. Nu există mai mult de atât. Mentorul este cel mai bun pentru că el îți dirigează calea. El îți arată calea bătătorită. Imaginează-ți că mergi într-o junglă de unul singur. Pardon. Dar dacă ai pe cineva care este în fața ta și știe drumul și stai lianele și stai, nu știu, îți netezește drumul, e altceva. Ai în ghilimele totul mură în gură și sunteți 17 ani de experiența mea în trading în doar în 6 luni și îți garantez succesul cu o singură condiție. 2. 1. Intri în programul meu. 2. Faci exact ce spun eu. Și evident că oricând la orice oră mă întrebi, sunt al tău. Da? Bun. Așa. Lazan. Și apropo, dragii mei, o să țin cât de curând un webinar despre acest aspect. Vă voi anunța cât de curând. Evident că webinarul este gratuit, dacă mă întrebi, da. Și o altă chestie, nu mă interesează în mod special cursul, însă sunt curios, dacă tu, de exemplu, ai fost acasă, ai mâncat și ai stomăcelul plinut și te mergi la plimbare și treci prin fața unui restaurant, dar tu nu intri în restaurant pentru că nu ți-e foame, clar. Ce rost ar avea să știi cât costă friptura, pizza, berea, ce vrei tu să cumperi sau cartofii prăjiți dacă ți-e nu ți-e foame? Zic și eu. Bun. Un update scurt pe hidroelectrica, te rog, Răducu. Mergem aici. Din nefericire, nu știu din ce cauză această platformă, care este cea mai bună din lume, culmea, nu mi-a updatat sau nu văd gapul pe hidroelectrica, nu-l văd eu, dar am fost inspirat pentru că știam că prețul a căzut. Vă aduceți aminte că acum vreo lună, undeva prin această zonă, am spus că eu nu intru la cumpărare pe hidroelectrica pentru că prețul mă așteptam să coboare. Și uitați că pe data de 12 mai am postat acest grafic al corectiv 14%, să opresc aici, că e super. Am postat acest grafic care am spus că mă aștept la o cădere pentru că eram la finalizarea sub valului C din Marele Val B și după finalizarea valului B mă așteptam la o cădere spre valul C undeva spre 117, ceea ce pe graficul de BVB s-a întâmplat identic. Prețul a închis aici. Aici nu prea știu să umblu, dar ați înțeles, aveam valul A, valul B, valul C. Mă aștept în continuare ca prețul să, ia să vedem, fiind un trend descendent, mă aștept la o corecție, din nou la o coborâre
undeva în această zonă de 117. Nu aș intra acum la cumpărare dintr-un simplu motiv, fiind într-un trend descendent, eu niciodată, și îmi învăț elevii mei, membrii mei, să nu intre niciodată pe trend descendent. Da? Pentru că prețul poate coborî, tu faci DCA, ai rămas și fără bani și ești și minus X% din portofoliu și nu te văd bine, sigur nu dormi bine noaptea. Un al doilea aspect, apropo de programul de mentorat și finalizez, hai să vă arăt puțin pe acest grafic hidroelectric diferența între trading, a fi trader și a fi investitor. Eu recomand, dacă ești investitor, să fii și trading, pentru că programul meu de mentorat te pregătește și pentru piața de derivate. În al doilea rând, poți deschizi un alt cont să câștigi, să spunem că în acest caz aici aveam 12%. Ia să văd dacă mă lasă și ar trebui să mă lase. Hai, puiul mami. Dar de ce a mers înainte? Plus 12%. Nu știu de ce merge așa de greu. Anulăm. Bun. Să spunem că pe această creștere 12%. Eu ca trader, da, eu sunt trader, nu investitor. Eu ca trader să spunem că știu să intru aici și știu să ies aici. De ce? Pentru că în cadrul programului meu de mentorat te învăț când un trend obosește și când trendul își schimbă structura din cel ascendent în cel descendent și eu prefer să marchez profitul. Aștept finalizarea corecției și când am semnal de intrare, intru la cumpărare. Da? Și să spunem că aici am 16%. Hai să vedem dacă mă lasă, unde ești. Nu știu de ce. Așa, plus 16%. Bun. Apoi, prețul, marchez profitul, da? De ce? Pentru că știu că în această zonă prețul va coborî, prețul a coborât din cei 16%, a coborât 13%. Dragul meu, sunt convins că nu ți-a prit prea bine dacă tu ai cumpărat undeva pe aici în luna noiembrie și undeva în luna ianuarie tu erai pe 0, deși aveai un 16%. Dacă să spunem că aveai 100.000 de ron, aveai 16.000 de ron, cu banii ăștia mergeai la un super mega hotel de lux, la mare, la munte, unde vrea sufletul tău. Faptul că tu ai fost investitor și prețul a căzut, ai rămas doar cu 0 în cont, ca profit, și evident cu experiență, să spunem, amar. Bun. Apoi, undeva în această zonă din nou intram la cumpărare sau chiar aici și prețul din nou a urcat alți 16%. Încă o dată 16%, trecem noi frumos aici. Bun. Dacă ar fi să adunăm, deci eu ca trader, da? Am 12 și cu 16 fac 28, 28 și cu 16 fac 44, dacă am făcut corect. Deci 16 cu 16, 32 și cu 12, 48% aproximativ făceam. Da? Poate nu era 48, poate era 46, poate era 44, că na, nu nimeresc chiar nu sunt acasă la calculator, dar undeva prin această zonă. Luați-o ca un exemplu, nu o luăm fix. Bun. Tu, ca investitor, să spunem că tu ai cumpărat în data de 18 august în această zonă și prețul să spunem că va ajunge aici. Hai să luăm exemplu concret de acum. Da, suntem în 30, azi e duminică, în iunie și ai avut o creștere de 10%. Tu, ca investitor, profit pe aproape un an de zile. Dacă prețul coboară așa cum eu mi-aș dori conform teoriei la 117, atunci profitul tău să spunem că va fi doar de 7%. Dragul meu, draga mea, care mă urmărești, eu ca trader am 48%, tu ca investitor ai 7%. De aceea eu nu sunt investitor. Pentru că dacă adun doar creșterile, da? Dacă adun doar creșterile,
atunci eu am mult mai mare randament anual. Asta nu înțeleg analiștii fundamentali din România. Și eu pe asta mă bazez și m-am bazat timp de 17 ani. Niciodată n-am fost investitor, pentru că dacă adun doar creșterile, pentru că știu analiză tehnică, știu când să intru, știu când să ies. Și în cadrul programului meu, evident că vă învăț. Eu am 48, tu ai 7 sau în acest caz, dacă de astăzi iunie, aveai 10. Asta este marea diferență. Și mai e o chestie. În momentul în care cunoști analiză tehnică și apare piața de derivate, guess what? Fratele meu, eu intru short de pe undeva pe aici, pentru că eu știu că trendul va întoarce. Da? Știu analiză tehnică și observați, parcă am spus 13% sau 14%, observați aici, a căzut hidroelectrica. Eu intru short pe derivate, deci practic așa, dacă am derivate și BBB este minunat, de-abia aștept derivatele, intru long, marchez profitul, intru short, marchez profitul, intru long, marchez profitul, intru short, marchez profitul, intru long, intru short. Ați înțeles? Păi hai să vedem, dacă aici am 16, 14, să spunem că 10, da? Poate nu intru chiar la 136,7 și poate nu ies la 117,40, în loc de 14 pun 10, sumă rotundă, da? Mai ciupesc încă 10%, deci deja am 48%. Pe această cădere care, repet, mă așteptam să coboare, da? Evident, conform analizei tehnice, nu că aș fi un mare clar văzător. Opa, unde eram? Aici. Da? Să spunem că până acum eu intram short și mai aveam încă 10%, poate nu 10, poate 9, poate 8, poate 7, sau dacă ajunge la targetul meu, încă 14%, nu 14, 12, 11, 10, 9, cât vrea sufletul tău. Deci deja aveam în jur de 60% câștig față de 7 al tău sau 10 în momentul prezent. Ați înțeles diferența între un trader? Asta învăț în cadrul programului meu, să fii și investitor dacă îți dorești, dar nu este greu. Rețineți că analiza este făcută pe graficul daily. Nu suntem pe un minut, stă la calculator non-stop ca șobolanul acela, șoricelul acela să apese pe pedală, da, ca să dea mâncare, da? Oricând, seara când te culci sau dimineața când deschizi calculatorul, laptopul, te uiți și poți să intri lejer la final de trend și te învăț anume strategia mea unică, extraordinar de puternică, astfel încât în acest caz pe hidroelectrica să marchezi, să ai în cazul nostru și doar pe long era în jur de 48 și long și short aveai vreo 60 și ceva față de 7 ai tăi și culmea stăteai un an de zile pentru 7%. Așa, pe un an de zile cu derivate 60 și fără derivate doar pe spot cu 48. Bun, sper că ați înțeles. Și sper să nu mai puneți întrebări. Eu înțeleg că este cald, se dilată neuronul, dar... Bun. Asta am făcut. Bun. Răducul foarte tare. Mulțumesc, Laurențiu. Așa îmi place că toți, mă rog, spuneți că sunteți singuri analiști care fac asta în România. Asta e Robert. Robert, tocmai spuneam de dilatarea neuronului și de căldură. Dragul meu, sunt singur, da, care fac analiză tehnică pe BBB și pe SUA din România. Nu mă băga în oală cu alții. Și apropo, arată-mi și mie cine mai face ceva în România. Deci nu mă băga în aceeași oală cu alții care au un stil de analiză de... Mă rog, repet, nu vreau să critic, nu vreau să spun nimic, nu mă interesează ce fac alții, da? Îmi place că toți sunteți singuri analiști. Nu știu ce fac alții, dar eu demonstrez. Fratele meu, intră pe programul, uite, intră pe Facebook-ul meu, da? Dacă vrei să vezi, intră pe Răducu. Nu știu de ce azi e duminică și Facebook-ul nici nu mișcă, așa. Acesta este profilul meu. Observați ce fac eu pe profilul meu de Facebook. Numai analize. Nu pun poze cu mine la mare, la munte, stând în cap, în câmp, prăjituri pe terasă, bere, așa, și stând nu știu unde. Numai analize, da? Nimeni în România nu face acest lucru. Arată, da. Apoi, am grupuri, dar uite, pe grupul meu, care este public și vă invit să veniți, din nou, am alt tip de analize, numai analize, da? Pe canalul meu de YouTube,
Dacă mergem aici, în loc să fac analize, fac orice altceva și nu-mi place, dar, repet, sunteți membri care mă urmăriți și trebuie să vă arăt și uneori să vă luminez, că uneori becul e cam stins. Am 4 canale de YouTube. Analiza tehnică BVB, pe cripto, SUA și Forex. Arătați-mi pe cineva în România care face acest lucru. Dragilor, cercetați când cineva spune ceva. Nu luați ca pelican, nu înghițiți ca pelican orice chestie. Verificați. Face cineva ce spune? Da sau nu? Ați văzut, eu v-am demonstrat pe profilul meu, pe grupul meu, pe canalul meu. Apropo, sunt singurul în România care face chestia asta pe BVB. Singurul care face analiză pe SUA. Frate, de 17 ani, da? Bun. Voi puteți să gândiți, da, prefer să spuneți ce vreți, dar mi-aș dori să și gândiți puțin. Și recomand, evident, să beți cât mai mult apă în această sezon. Pentru că creierul are nevoie de apă, fiind creat 80% și apă. Dar dacă publicul vostru face doar copy-paste, la ce ziceți fără să înțeleagă, degeaba sunteți voi primul în România. Repet, sunt unic. Eu sunt Ursul Răducu și nu am colaboratori, nimeni nu face ce fac eu și nu-mi place să mă laud. Deci să repet chestiile astea, nu îmi plac deloc. Da, repet, sunt singur, nu mai am pe altcineva, n-am colaborator, n-am parteneri. Singur am învățat, singur am dat cu capul, am sângerat, am toate alea, am trecut prin toate chestiile și sunt super calificat, da, să țin acest program de mentorat și ați văzut atâtea recenzii pe canalul meu și o să mai postez săptămâna viitoare și alte recenzii. Dacă publicul face ce vrea el, tu faci ce vrei. Am oameni, uitați exemplu, ultima doamnă care a intrat în programul meu de mentorat, doamna tranzacționează și investește pe BVB, prietenul ei intră pe analizele mele de pe YouTube, a câștigat sume frumoase de bani doar copiindu-mă, dar și-a trimis prietena, du-te la Răducu că ăsta știe analiză tehnică și învață analiză tehnică. Eu nu vă pun taxă, cum fac alții, pe YouTube pot să pun o taxă de 8 dolari, 10 dolari, 14 dolari, 40 dolari, habar n-am, ca voi să aveți acces la analizele mele. Eu nu fac așa ceva. V-am dat gratuit, am de ani de zile acest canal, v-am dat gratuit și vă voi da în continuare gratuit informații și vă ajut ca voi să câștigați bani. Dar, evident că dacă îți convine tu să fii în continuare o copie și să nu fii original, stai frumușel în banca ta, uite la analizele mele și dacă intri e ok. Dar dacă vrei, tu ai, voință, determinare să faci tu ca și mine, da? Să fii în stare să faci ceea ce fac eu, să înveți analiză tehnică, să spunem de la un profesionist, de la un trader cu experiență, hai să nu luăm, că sunt cel mai bun, cum spun foarte mulți dintre cei care mă urmăresc, intră în programul meu și faci analiză și câștigi bani pe munca ta, pe creierul tău, pe analiza ta. Nu copiindu-l pe alții. Și mulțumesc lui Dumnezeu, în cadrul acestui program, peste 85-90% dintre cei care sunt în programul meu de mentorat sunt BVB-ști. Unii sunt comozi și îmi copie analizele. Ok, dar sunt o copie. Alții vor să fie un original și alături de mine îi învăț să facă singure analize. Deja din primul video eu îmi pun oamenii la treabă să-și facă propriile lor analize și eu îi îndrum. Da? Repet, în cadrul programului meu am 24 de videouri și chiar din primul video i-am pus la treabă. Le dau temă de făcut, să-și facă singuri analize, eu îi corectez și după aceea vor posta pe grupul meu analizele lor. Pe BBB, că e hidroelectrica, că e fondul proprietatea, că e nuclear electrică, am de la fietă, că eu îi coordonez, îi mentorez și evident unde fac greșeli sau au uitat ceva, eu îi corectez, da? Bun, de ce? Repet, de ce? Unde ești? Robert. Eu nu pot să vă oblig pe voi, Doamne ferește. Eu nu trag de voi, eu doar vă arăt, vă spun despre program și atât. Merg mai departe. Cine vorba lui Isus, cine are urechi de auzit, să audă. Eu nu oblig, Doamne ferește. Unii rămân la stadiul de copii, unii vor să fie original, să câștige bani de pe urma minții analizelor. Suntem diferiți, suntem complet diferiți și fiecare face ce vrea
cu aceste informații. Repet, eu nu vând, nu trag de voi, eu doar vă arăt cu ce vă pot ajuta și sunt super mega calificat datorită faptului de că am 17 ani de experiență plus aceste 4 canale care cumva arată cartea mea de vizită și pe Facebook-ul meu refer nu mă lăle, nu mă lăfăi cu ce fac, ci doar numai și numai analize. Da? Plus recenziile pe care voi le vedeți frumos aici și aici pe canalul de YouTube. Observați recenzii ale oamenilor și observați că sunt oameni maturi, oameni cu părul alb, oameni pensionari, oameni 50, 60 și ceva de ani, da? Și o să mai postez alte analize video. Că voi nu vă uitați la ele ca această vizionare 67, când acest om spune clar că nu există program mai bun în Europa decât al meu, că acest om și-a deja scos bani și am deja 80 de vizionări, că acest om are diferența între a intra în programul meu și după ce a finalizat e de ani lumină și are 102 vizualizări. Asta e. Asta depinde de voi. Repet, eu nu vă oblig. Vorba lui Iisus, eu arunc, cum se cheamă, semințe pe teren. Dacă terenul e petros, nu prinde, să vii în programul meu. Dacă terenul este fertil, automat te duci frumos pe linkul de sub video, da? Vizionezi acest video. Dacă crezi că este pentru tine, îți place cum am conceput programul meu, dai click pe aplică o întâlnire, te întâlnești cu mine gratuit, timp de maxim, să spunem, o oră, mai mult, mai puțin, cam jumătate de oră, dar luăm o marjă de o oră și atât. Și tu faci ce vrei. Bun. Sper că nu mi-ar place să vorbesc, dar da, cu astfel de întrebări, dacă vă neglijam întrebarea, nu era ok. Dacă vă răspund, prefer să vă răspund pe stilul meu, măcar știți, mă cunoașteți de atâția ani de zile pe canal. Bun. Sper că așa am răspuns. Să nu te o analiză scurtă pe 2P și pe Wine, dacă se poate, vă rog, mulțumesc frumos. Hai să mergem rapid pe Wine, parcă l-aveam, uite-l aici. Prefer să fac 700 de analize decât să mă justific sau nu să mă justific. Să vă corectez sau modul preconceput, pregreșit pe care voi îl aveți legat de... Bun. Wine. Sper că acest val 4 s-a finalizat și observați această creștere care, din nou, am dat-o acum o lună. Am arătat că prețul va crește, am avut dreptate din nou, da, și prețul a crescut frumos și mă aștept în continuare la o creștere pentru ca prețul să îmi închidă mie acest val 3. Apoi, când va ajunge la finalizarea valului 3, și eu știu când va ajunge, da, că sunt semne clare și în cadrul programului meu de mentorat vă învăț trucuri, da, prețul va face o corecție, tu faci ce vrei, că marchezi profitul, că îl lași acolo, asta eu nu vă învăț, eu doar vă spun și se poate reîncărca la finalizarea valului 4 spre închiderea valului 5, din 5, ăsta e blocat, ok, deblocăm. Da, ideea este că am știut că și pe hidroelectrica că va cădea, am știut și pe Wine că prețul va urca, drept urmare dovezile din cele două videouri. Dacă cumva cineva se mai îndoiește de puterea analizei tehnice, dragul meu, analiza tehnică este singurul lucru care îți aduce bani în contul tău. Analiza fundamentală nu știi când să intri cu ea, nu-ți dă. Acolo că ai price per earning, că ai EBITDA, da? Că ai capital, vezi ce au făcut cu investițiile, cu banii, în ce investesc, în ce a greșit, ce greșeli a făcut CEO-ul și Consiliul de Administrare, etc. Da, sunt niște chestii, dar singurul lucru care îți aduce ție bani este analiza tehnică. Și cu mai mult decât atât, când vor apărea piața de derivate și o să-mi dați dreptate, când va apărea după o lună, două, să vedeți ce rulaj de zeci de milioane sau sute de milioane de euro pe zi, acolo poți să tranzacționezi și pe graficul de 1 minut acele companii care vor fi listate. Pe 1 minut sau pe 3 secunde, pe 15 secunde, pe... Voi știu că credeți că eu aberez acum, dar Doamne ajută să apară cât mai repede și din nou o să-mi dați dreptate, că vreți, că nu vreți. Da? Iar acolo, pe derivate, poți să câștigi bani într-o zi, în câteva ore, câți bani, în funcție și de banii care ai și
și de profilul tău de trader, că ești mai agresiv, că ești mai conservator, dar o să vedeți cum se pot câștiga și acolo faci calcule mai minuțioase. Acolo calculăm risc-reward-ul, acolo vedem cât la sută intri în cont și cât a crescut prețul și poți să câștigi 3, 5, 7, 10% în 5, nu știu, hai să spunem jumătate de oră. Și în 10% din contul tău de, să spunem, 100.000 de euro înseamnă 10.000 de ron în jumătate de oră. Știu că credeți că aberez, nu e nicio problemă, așteptăm și vă demonstrez. Bun, dar repet, scopul meu nu este să vă demonstrez nimic, răspund cu mare drag la orice întrebare, dar mi-ar place să fie o leacă întrebări mai cu, să spunem așa, mai inteligente. Bun. Asta nu înseamnă, Doamne ferește, că sunteți, mă rog, da? Nu o luați așa, 2P. Și se pare că TBK, dragul meu, l-am făcut, TBK-ul și finalizăm și video, TBK-ul l-am făcut aici, l-am pus la shorts, la videouri scurte, 134 de vizualizări în vreo 2 zile, cred o zi, l-am postat vineri. Da, l-am pus aici pentru cine vrea să vadă TBK, deci toate companiile mai slab lichide le voi posta aici care mi le cereți, cele de pe indicele BET și alea mai lichide le postez pe analiză pe acest canal. Și mergem la 2P, mergem aici, facem 2P. Sper că nu aveți senzația că sunt dur sau ceva, doar mi-am exprimat punctul meu de vedere la anumite întrebări care mi s-au părut destul de ciudățele sau, mă rog. Ce vedem noi frumos aici? Ultima dată când am făcut această analiză pe 2P, am arătat creșterea, ea a și crescut, 25% aproximativ, apoi a căzut. Și ce credeți voi? Că mă aștept în continuare să coboare. De ce? Dincolo de faptul că mă aștept din punct de vedere al lui Elliott Wave la un ABC. Această cădere este confirmată și de analiza tehnică clasică, care îmi arată acest pattern. Nu știu dacă l-a văzut cei care sunt mai experimentați, da? Și tot short cumva mi-ar da. Avem aici o rezistență, să vedem dacă prețul va ajunge undeva la 2,14. Fiind în trend descendent, din nou, eu personal niciodată nu cumpăr pe trend descendent, aștept confirmări de intrare long. Dacă eram pe derivate, mânca la mama, ce frumos intram eu short. În cazul dacă era listat pe aici, pe aici, pe aici, pe aici, pe time frame-uri de o oră, jumătate de oră, 5 minute, 1 minut, 30 de secunde și în cadrul programului meu vă învăț și chestiile astea să intrați short. Short înseamnă să câștigi bani pe scădere, da? Am intrat la 2,83, marchez profitul la 2,49. Diferența de, să spunem, de 12%, ăla e profitul meu care intră în cont în momentul când am marcat. Dar asta vom discuta pe larg când vor apărea derivatele. Nu vreau să vă încarc memoria cu chestiile astea. Repet, în programul meu de mentorat fac zilnic astfel de analize și îmi pregătesc membrii mei pentru derivate, unde puteți să câștigați bani de nu vă vedeți, dar și să pierdeți rapid dacă nu cunoașteți analiza tehnică. Bun, cu acestea am finalizat. A fost un video puțin mai lung, dar am răspuns la cele două întrebări. Da, sper să nu mai puneți genul ăsta. Poate mă gândesc ori să nu răspund, ori să... trebuia să vă lămuresc diferența între un curs care îl face un Vasilică și un program de mentorat unic în România, poate în Europa, nu știu, n-am studiat și nu-mi place să fiu lăudat sau să mă laud singur, Doamne ferește, nici atât. Ce pot să vă urez decât o duminică absolut superbă în continuare, spor la bani săptămâna viitoare. Dacă aveți analize, vreți să vă mai fac analize, le scrieți în comentarii și vă aștept. Dacă sunteți super mega hotărâți, doriți
să învățați analiză tehnică, să faceți un business online din trading, să deveniți un business trader. Vă aștept cu mare, mare drag, repet, la o întâlnire gratuită, apăsând pe oricare din aceste butoane, aplică acum pentru o întâlnire. Bun, nu știu ce să mai spun, vă relaxare maximă zilele astăzi și spor la bani. Ne reîntâlnim cu bine săptămâna viitoare la un nou video, la o nouă analiză și o să mai postez, m-a rugat cineva nu știu unde să fac SOCEP și nu mai știu ce companie. Astea le veți vedea aici pe Shorts. Chiar trebuie să mă uit pe e-mail că nu știu unde, parcă pe aici. Mă rog, mă voi uita. Dragii mei, vă doresc tot binele din lume, ce vă doresc vouă îmi doresc și mie, numai și numai bine, pace, lumină, armonie, sănătate și toate alea. Și evident, bani. Pentru că, nu vă supărați că insist, deja lucrurile se acutizează din punct de vedere al economiei în România. Deja lucrurile sunt din ce în ce mai neplăcute, ca și măriri de taxe, impozite, inclusiv Uniunea Europeană ne obligă sau obligă guvernul să mărească taxe, impozite, prețuri mâine, 1 iulie, pentru a acoperi deficitul bugetar care este foarte mare. Mâine crește prețul la gaze, mâine crește prețul la curentul electric plus o taxă de contribuție, tot mâine crește prețul la accize, accize la carburanți și motorină, benzină, ce mai facem noi și de aici absolut, începând de mâine, vor fi prețuri de prețuri în România din toate punctele de vedere, inclusiv la servicii, la pâine, ouă, lapte, ce vreți voi să cumpărați. În Bacău a apărut, este hramul Bacăului și soția mea place foarte mult porumbul, 10 lei un porumb care lua cules fără să-i faci nimic. Mi s-a părut destul de mult, dar pofta e poftă și evident că i-am satisfăcut, dar deci voi veți vedea prețuri la raft, indiferent în ce serviciu sau domeniu, din ce în ce mai mari și din ce în ce mai multe falimente de firme, șomaj și toate alea neplăcute. Da? Urmăriți ziarele dacă vreți, într-un video fac doar cu asta, dar nu vreau să vă îngrozesc, de aceea vă invit să învățați analiză tehnică, vă invit în programul meu să învățați analiză tehnică pentru a câștiga bani săptămânal, lunar din trading, fie că ești pe BBB, fie că ești pe SUA, te învăț chestii de chestii, unice în România garantat, nu știu prin Europa, prin America n-am văzut și nu prea urmăresc pe alții, nu vreau prefer să pierd pe greșeala mea, să capăt experiență decât să copii pe altcineva. Toate cele bune, că deja mă lungesc la vorbă și când mă pornesc mai greu mă opresc. Numai bine!